Mă, eu las footprints, mă. Cred că. Măcherie, ce știți voi? Deschide ușa. Ce safe zicea acolo? West Office. Aceea era. No, că am găsit combinația. Pot să deschid asta? Bă, tu mă asculți, mă. Da, mă, uite că pot să-l deschid. Yo, gloanțe! Perfect. Stânga 9, dreapta 15, stânga 7. Stânga 9. Ce? Stânga. Trebuie să apăs space sau se prost. 9. 15. 7. Mi-am dat seama că sunt foarte... Ok. Ok, am făcut-o. Așa mergea. No. Bauci. Aparent sunt prost și eu care foarte, foarte scurtă. Ok. Holy fuck. Nu, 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 bă! Dumnezeu! Aoleu! Și eu care am zis că suntem prieteni. Futeți Dumnezeu, bă, dar 600 de chei, bă, să mor eu. Închide, deschide, fugi! Aoleu! Mi-e frică. Pești. Rac. Și apă turnătoare. Ioi. Și ce mai păcia? Ioti. Bă, eu nu prea vreau să te omor că vine spartul ăla. Deci o să te las să vin coace. Eu o să fug așa în jurul tău, fraiere. Ha, ha. Librăria. Am înțeles. Muie, fraiere, că n-am mi frică de tine. Că nu mai pot să vină ăla, că nu mă aude. Aparent pot să vină, fugi! Ai murit, mă? Încă nu a murit, mă. Doamne feri. Și ultimul medalion a fost folosit. Deschide ușa înspre satana. Și mă refer la Codrin. Și acum zic că îmi trebuie și o cheie. Nu, ok. So it goes underground. Huh. That's it. That's our way out. Lieutenant Branna! Marvin! It's time to go. Gata, am murit. Pa. Nu e mort încă. Get you to a hospital right now. No, save yourself. Come on, I've got you. Go! Look, we can still make it out of here together. You just... It's too late. I tried, Leon. But I couldn't stop it. We can't let this thing spread. It's on you now. Just go. I understand.
Știam eu că are gloanțe și nu vrea să-mi dea și mie. Bă, și acum nu mai pot să... Acum nu mai pot să-mi iau pauciu ăla frumos ca să-mi dea mai multe. Bă... No. Opa. Ce-am văzut a meu să fie? Eu, bă... Azilul din Outlast, ești chiar tu? No, nu e azilul din Outlast. Dar niște glanțe de pistol nu mi-ai dat și mie, te rog. Las că-mi fac eu, nu-i problemă. Poate am scăpat și eu în sfârșit de... Brain people. Brain monsters. Ce repede scop pistolul, nici nu mă vezi. Wow. Ce dracu e aici? Ah, parcare? Cred. Nu te închide ușa că te bat. Cred că aici e unde trebuie să mă duc, deci să mă duc mai jos ca să caut chestii. Ce aici? Ni grenada. Pun eu acolo, că e foarte de folos. Bă. Și ce trebuie? Confirm. Ce? A. Nu știu ce-mi trebuie, dar îmi trebuie ceva. Probabil o cheie. Sau un badge sau ceva. Nu știu, pentru atât am coborât. No, las că e bine că știu că am pistole. Sau ce dracu erau alea. Nu. Ioti! De ce arăți ca mine? Nu îmi zic că trebuie să mă bat cu el acum, că n-am gloanțe. Fa. Și ce vrei să-i fac, fratele meu, dacă nu mere? Că n-am cu ce să trag în el. Îi fut un shotgun și zice ce faci, frate, cu de-alea măi. Doar acum, în timp ce editez, mi-am dat seama că, de fapt, acolo el a zis că words, nu guns. Adică cuvintele nu o să meargă, nu pistoalele, dar eu sunt prost, lăsați-mă că e bine și așa, na, ce pot să zic? Cred că o bazooka mere pe el, dar de une? Eu, plântuțe. Muniție? No, e clar că trebuie să mă bat cu el. Eu. Fuck. Fugi. Fugi. Cred că trebuie să-i trag în mână. Ah, ok. Eu, aoleu. Bine că nu știe să lovească prostul. Bă, dă-mi planta. Vino încoa, fraiere. E prost, am înțeles. Eu, ochiul, ochiul, aoleu. No, m-a omorât. Space, fute-i grenadă. Eu. Scoate, fute-i grenadă în ochi. Nu. Stai că facem. Face combinația. Folosim combinația. Bă, nu mă, dăm gloanțe, așa e. Nu mai am gloanțe, fută Dumnezeu. Aoleu. Eoi, iară m-a omorât. Cred că-s mor de data asta. Ba, nu-s mor de data asta.
N-am. Nu am la mie, fută Dumnezeu. Ochiul, a! Bă, dar cum mă lovește așa, mă? Zici că eu sunt ping-pong. Ce e aici? Aici m-o dat jos. Gloanțe, please. Ioi, că mi-o dat la gloanțe de n-am ce face cu ele. Bă, las că e bine. Dar n-am plântuța. Reîncarcă Leonardo. Câte glonțe mai iei, fratele meu? Având în vedere că ești cum ești, nu mă miră de fapt că e atâtea glonțe. Nu, stai acolo. Ioi, ce-mi fute una. Ce e aici? Oh, o granadă. Fugi. Ți-am făcut una în ochiuț, fraiere. Bă, nu, mă. Ce-i faci? Doamne ajută, cații, nu! Pot să-mi pocnesc și eu degetele, Doamne ajută! No. Cam atât a fost săracul. Săracul pe dracu, că aproape m-a omorât, fută-l Dumnezeu, bine că a murit. Dar nu cred că a murit. E prea ușor. Doamne, ce spartă-s. No, dăm plântuțe acum. Nu-mi da zombie. Te rog frumos că nu pot să-i omor, că n-am cu ce... Bă, da... Acum merită să încerc să combin cu... Mixed herb și asta ce-mi face? Marș, măi, de aceea. Pot să fac și... Că nu știam. Nu, așa e fain. Nu m-am mai simțit așa de bine de când am luat marihuana. Spuse Leon în timp ce fugea. Că am găsit ce mi-a trebuit. Ce avem aici, pauci? Nu, mă, nu aia. Da, cum să n-avem? No, așa da, mai vreau. Deschide trapa creștine. Ieșirea. Am auzit niște lupi, sau mi se pare mie. Normal că e închis. Card. Am auzit bine că am auzit lupi. Nu e câine, săracul. Ioi. Claire. Nu. Sau? Nu. Glonț în cap și-a murit. Pare rău de tine, Cuțu. Cine ești tu? Sorry. Thank you. For your help. Săracul câine. Surprised you made it this far. FBI, huh? What's going on here? Sorry, that information's classified. Se numește Apocalipsa. Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here. Ce dracu tu? Poate vrei să-ți dau un glonț în cap. Nu. Hey, I'm not done talking to you. Bă,
Dar cum dracu să l-au prins luminile aici? Vreau și eu să știu. Și n-am niciun glonț, niciun nimica. No, săracul cuțu. Pot să ies pe acolo? Probabil că nu, probabil că o să trebuiască să mă duc după ea, dar nu-i bai. Deschide ușa. Nică pot să intru. Bă, nu, stai că atunci trebuie să văd dacă pot să intru la ea acolo. Cine știe, poate mă așteaptă cu vreo surpriză. Poate mă așteaptă cu o bazucă, Doamne ajută. Să pot să omor pe toată lumea cu un singur glonț. Adică o singură, cum dracu să numie aia de la o bazucă. Nică pot să intru și... Nu, acum nu știu unde să mă duc. Păi o să mă duc aici, ce să fac? Nu știu dacă vreau să fiu aici. Ești închis, du-te, dracu. Pot să intru? Normal că nu pot. Momentan. Sper. Eu, bă, ce faci, mă? Tai cu minte. Nu, deja nu știu dacă e bine. Eu, breaker. Nu le deschid, te rog frumos. Mulțumesc. Am crezut că-s pro și le deschid. No, bă, dar se face lumină sau mi se pare mie? Eu, salut. No, am intrat în cutscene. Hello? Hey. I don't believe it. A real human. Hello, human. You've been here long? Long enough. Are we the last ones alive? No, there's a few of us. That's good news, I guess. Yeah. That's of course Irons sent you. Irons. You mean Chief Irons? Is he still around? Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now. What do you mean by that? He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess. Hey, I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me. Sorry, I can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in this station. So either we play nice and help each other out. Shit. It's coming. What? Ce What's vine? coming? Come on. Come on, don't be an asshole. Okay, you need this. Just get me the fuck out of here. No. Oh my god. Eu am făcut un pic de makeover, dar nu-i bai. Who is Cum ar zice un bun prieten, iese la Polish. So we can put that thing away. I don't even know what happened. It just happened so quick. I told you to get out of here. You wouldn't want to end up like Ben, would you? You knew him? He was an informant. Had information of use to my investigation. So what he said was true? Hey, you can't keep walking away from me. I don't even know your name. I'm Leon Kennedy. Find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada. Well, I guess the deal's on. No, săracul. Las că iese la Polish. Deși aia se aplică numai la mașini, dar nu-i bai. Ok, deci trebuie să mergem în Generator Room și după aia la Clock Tower. Să găsim părți. Deci pentru Generator Room trebuie să mă duc pe unde vreau să mă duc inițial, ok. Ce e în partea asta? Ceva. Trebuie să folosesc mapa mai mult. Iară câini. Da, doamne feri. Eu nu vreau să mai omor câini săracii. Că mi pare rău de ei. Acolo să stai. Îl aud. Vă rog eu frumos să nu ieșiți de acolo, că voi sunteți mai agil decât zombii normali și nu e bine. Ceva aici? Nimic. A, deci dacă veneam pe dincolo era închis aici, deci am înțeles. Și cum
pot să te pun pe tine și să-ți dau use și deschide ușa. Deci eu am venit bine fără să vreau să vin bine, am înțeles. Ce avem aici? Poți să deschid astea? Nu. Ce aici? Oh, gunpowder, very nice. Ce aici? Și acolo? O să vină câini pe acolo? Sau o să vină head crabs pe acolo? Una din două. Ok, am făcut aia și acum. Sau trebuie toate date pe off. Ah, no. Ioi, că le-au deschis, no. Bă, aoleu, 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 aoleu. Nu cred că-s morți. O să zic că-s morți, de ce nu? Bă, nu, mă! Nu, mă! Cuțu cu minte! Stai cu minte! Că nu mai am gloanțe, nu de alta. Că v-aș lăsa să veniți, dar... O să te-am pus printre astea? Cumva? Da. Fugiți! Și acum, unde trebuie să mă duc? În partea aia. Cumva, pe undeva. Habar n-am. Băi. No, și am rămas și fără gloanțe din nou. Că eu vreau să omor câini. Adică nu vreau să omor câini, dar... Bă! Hai, păi nu fac eu tactica mea. Au. Veniți. Câte gloanțe mai trebuie? Fută-te, Dumnezeu de câine! Bă, da. No, că am rămas fără gloanțe iară. Vă rog eu frumos să stați cu minți cuților, că n-am... Ce? N-am cum. Gloanțe, please? Wow, o cutie. O cheie. Și niște gloanțe nu primești și eu, că am zis că poate găsesc ceva pe aici. Shotgun. Mai are și ăla. Ioi. Mă risc să mă duc, de ce nu? No, intrăm într-o casă acum, ce dracu? A, nu, suntem în stație. Schide ușa. Plantă. Mare. Save point. Și mai bine. Pot să aprind becul. Ce e asta? Electrical part. Mere. Ce-mi trebuia? Power panel. Gloanțe. Mag. Ioi, că facem roșii de un mag acum. Nici nu știu dacă îi zic numele bine, dar nu, deja nu mai pasă. Ia, uite mă, ce facem aici? Că facem... Ne stocăm rău de tot. Ce pot să zic? Nu mă combină așa și așa și așa și așa și aici așa. No, că e bine, e perfect. Și acum 2 și așa.
4. A, nu mai am gloanțe, am înțeles. Și... No.